Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragii mei! În videoclipul de astăzi vreau să vă arăt cum anume recoltez eu semințele de roșii. Asta pentru că a fost o persoană care m-a rugat să vă arăt exact cum anume procedez. Am mai făcut câteva videoclipuri și în trecut, în 2018, dacă nu mă înșel, în care arătam felul în care recoltez semințele de la roșiile inimă de bou, pentru că doar inimă de bou cultivam la acea vreme și au fost mai multe tehnici. Acum depinde ce fac. Dacă intenționez să consum roșia, o tai feliuțe-feliuțe și recoltez câteva semințe din roșia respectivă. Dacă fac suc de roșii, atunci roșia o tai așa, pe din două, și atunci pot să storc fără nicio problemă într-un vas cu apă semințele. Bineînțeles că vom recolta roșiile de la plantele sănătoase, de la primele etaje, primele două etaje, primele roșii coapte perfect, acelea le vom recolta. Eu am făcut acest lucru, dar anul acesta nu am mai filmat pentru că nu am gândit, pur și simplu nu mi-a trecut prin cap să filmez acel moment. Dar o voi face acum cu mare drag. Ei bine, aceste roșii nu le cunosc, nu cunosc soiul, nu știu cum se numesc, dar mie îmi plac foarte mult, așa că eu voi recolta din ele semințele și voi semăna și anul viitor din ele. Pentru că au legat foarte frumos în ciorchine și sunt și gustoase și sunt foarte bune nu doar pentru consum, ci și pentru bulion în borcane, cum am făcut data trecută. O să vă arăt linkul în descriere. Bun, acum, roșia o tai pur și simplu în două și am aici o cană cu apă. Încerc să încadrez ca să putem observa mai bine și storc pur și simplu pulpa cu totul. Bineînțeles că aceste roșii nu le voi consuma, le voi da la găini. În acest fel. Așa procedez și cu roșiile mai mari, dacă nu le consum. Dacă intenționez să consum roșia respectivă, atunci tai roșia în acest fel. Și o tai feliuțe, feliuțe și cu răbdare fac în acest fel. Cu un cuțit, vedeți? Și roșia poate fi consumată fără nicio problemă. Bineînțeles, acum vă arăt modalitatea la roșiile cele mari. Dar pentru că eu acum nu mai am roșii mari coapte perfect, pentru că le-am folosit la bulion, la suc de roșii, zarzavat, nu mai am roșii mari, de aceea exemplific cu aceste roșii cherry. Și pentru că noi suntem familie numeroasă, nu recoltăm semințele doar pentru noi, ci și pentru părinții noștri, pentru rude, pentru așa, dar recoltăm de la mai multe roșii, nu ne zgârcim. Asta dacă aș consuma-o, după cum am spus, aș face în acest fel. Sau dacă aș folosi-o la zarzavat sau bulion. Dau un 4 și recoltez.
dacă mă grăbesc și nu țin cont, roșia fiind mare, o tai așa și storc așa. Bun. Haideți să o recoltăm și pasta. Sau pur și simplu o dăm în două și facem așa. Roșia fiind mică, imediat recoltăm semințele în acest fel. Vedeți, sunt mai multe tehnici, nu e o tehnică anume. Eu așa procedez în funcție de necesități, ce anume fac cu roșiile respective. Bun, acum amestec și las aici în cana aceasta cu apă la înmuiat timp de o zi. Deci las câteva ore bune. Acum, spre exemplu, este ora 6 și las până mâine dimineață, deci las cel puțin 12 ore să stea aici în apă. După care voi reveni și vă voi exemplifica exact cum anume procedez în pasul următor, ca să-mi rămână mie semințele cât mai curate. Spre exemplu, aici am niște semințe, încă din anul 2019. Sunt tot la fel niște roșii cherry, le-am recoltat de la tata, au avut niște roșii cherry în 2019 și mi-au plăcut mult. Le-am oprit, le-am recoltat și au rămas neplantate. Ar fi trebuit să mergem să le plantăm direct în pământ, dar n-am mai făcut acest lucru din anumite motive. E nicio problemă, pentru că semințele au o putere de germinare suficient de mare, chiar dacă sunt mai vechi. Acum, în legătură cu depozitarea semințelor, se recomandă ca semințele să fie depozitate în pliculețe de hârtie, în recipiente, să zic așa, de hârtie. Ei bine, dragilor, eu nu am făcut acest lucru, n-aș vrea să fiu ipocrită, să spun că toate semințele le-am pus în recipiente de hârtie, pentru că aș minți. Eu le depozitez în aceste pliculețe cu zip, se închid foarte bine. Am, spre exemplu, aici semințe din anul 2019, tot așa niște semințe cherry de la tata, mi-au plăcut mult și le-am recoltat. Și putem observa aici, scrie categoria 1, pentru că a fost roșii selectate, roșii perfect sănătoase, coapte. Aici, tot din același soi, tot de la tata, recoltate, tot în 2019, categoria 2. Asta înseamnă că aceste roșii le-am folosit la bulion. Au fost și ele selectate, roșiile sănătoase, perfect sănătoase, dar mai multe nu au fost selectate special pentru recoltarea semințelor, ci au fost selectate în momentul în care eu am făcut bulionul. De aceea am pus aici categoria 2, ca eu să știu. Sunt mai multe roșii și sunt destinate semănării direct în câmp, ca să zic așa, undeva la plantația de paulonia anul viitor, cu ajutorul lui Dumnezeu. Vedeți, au ieșit curate, chiar dacă sunt lipite, nu este nicio problemă. Și mie mi se întâmplă, spre exemplu, pentru că acea persoană mi-a spus că se lipesc semințele între ele. Nu este o problemă, din punctul meu de vedere, pentru că ele pot fi separate în momentul în care le semănăm. Le putem separa foarte ușor cu unghiile, nu e nicio problemă. Facem așa și se desprind fără nicio problemă. Acum, secretul, cum facem să recoltăm semințele și să fie curate, vedeți, sunt perfect curate. Secretul este următorul. Nu recoltăm imediat ce le-am pus în apă, să ținem 5-10 minute, jumătate de oră în apă. Trebuie să stea mai mult, trebuie să stea o zi în apă. Pentru că e mai ușor să se desprindă
și să rămână ele curate în momentul în care noi strecurăm, pentru că la un moment dat vom strecura conținutul acesta într-o sită, ce avem la îndemână, sită strecurătoare de ceai, ce avem noi la îndemână. Și sub jetul de apă vom curăța pur și simplu semințele și vor rămâne perfect curate. În acest fel vor rămâne. Și le vom separa în acest fel în momentul în care le vom semăna, fără nicio problemă. Dacă nu facem acest lucru, dacă nu ținem la înmuiat timp de o zi, se întâmplă să, pentru că am mai recoltat și așa m-am grăbit și nu am ținut timp de o zi la înmuiat, am făcut în felul următor. Am pus semințele într-o cană cu apă, l-am lăsat, să zic, 10 minute, după care am strecurat într-o strecurătoare, în acest fel, și am curățat așa subjetul de apă, dar bineînțeles că nu s-a curățat perfect. Și atunci rămâne în acest fel. Le-am pus pe o hârtie normală, coală, albă, și vedeți, s-au lipit de hârtie, dar nu este nicio problemă pentru că se desprind foarte ușor, fără nicio problemă. Și chiar dacă ar rămâne puțină hârtie, nu este nicio problemă, se poate semăna și așa. Și evident le vom separa tot la fel, în acest fel. Eu, spre exemplu, acum voi, pentru că s-a uscat complet, sunt câteva zile de când tot stau la geam pe această hârtie și voi recolta și le voi recolta chiar acum și le voi depozita într-o, facem un plic de hârtie ca să exemplific și ce anume facem, dacă vrem să urmăm pașii exact ca la carte, dacă avem pliculețe, dacă avem pungulițe de hârtie, bine, se găsesc în comerț, dar eu nu am dat banii pe pliculețe de hârtie. Putem folosi de asemenea și plicurile de scrisori, plicuri normale, reciclate, fără nicio problemă. Sau putem, dacă avem răbdarea necesară, să facem noi pliculețe micuțe și o să fac un singur pliculeț acum pentru exemplificare, dar eu, dragilor, eu în acest fel le păstrez, pentru că, deși nu este recomandat, multe persoane spun că nu este recomandat să depozităm semințele în pliculețe de plastic. Eu, în pungulițe de plastic, eu așa procedez de atâția ani și s-au păstrat foarte bine, fără nicio problemă, nu au mucegăit, pentru că le depozitez în cămară, unde țin și borcanele. Este o cămăruță, o cameră micuță, uscată, nu știu ce temperatură avem, cred că în jur de 10 grade, pe timp de iarnă, și s-au păstrat foarte bine timp de atâția ani, din 2012, noi recoltăm semințe și sau niciodată nu am avut probleme să ne mucegăiască în pliculețele de plastic. Acum o să vă arăt cum anume procedăm dacă vrem musai să avem pliculețe din hârtie. Așadar, dacă am timp și mai ales chef, pot să folosesc o hârtie din aceasta, din notițe, bloc de notițe, și un scotch. Pot să îndoi mai întâi în acest fel, apoi iarăși în acest fel și cu scociul voi fixa în centru plicul, după care voi îndoi iarăși de două ori aici și iar o bucățică de scotch. Nu ia atât de mult
această operație, dar, sincer, nu am chef mereu să fac treburile astea. Acum e o excepție. Așa. Și am creat un pliculeț micuț în care voi pune toate semințele astea care s-au lipit de hârtie și o să folosesc o lingură să încerc să le desprind cu grijă în acest fel. Mai migăloasă e treaba asta. Dacă foloseam sita aceea mare, pe care o folosim de obicei când cernem făina, este mult mai simplu de desprins semințele uscate, dar pe hârtie, evident, e ceva mai greu. Am uitat să menționez faptul că dacă folosesc hârtie să usuc sau indiferent ce folosesc, că folosesc sită sau orice altceva, șervețele, scriu soiul. Aici am scris porodici de apuseni. Acesta este soiul. Sunt roșiile pe care le-am folosit la bulion și bineînțeles, semințele le-am recoltat pentru că intenționez să le semăn direct în pământ, spontan, pentru că sunt roșii rezistente, chiar dacă sunt foarte micuțe, sunt ca struguri, atât de micuțe sunt, dar pentru faptul că sunt rezistente și sunt și gustoase, am ales să recoltez semințele și să le semăn direct în pământ, după cum spuneam, la plantația de paulonia. Voi semăna anul viitor, le voi arunca pur și simplu primăvara de vreme și cum vor ele să crească, așa să crească. În acest pliculeț, urmând ca altă dată, pentru că acum sunt presate de timp și de bulioane și de compoturi de prune, mă grăbesc, așa că le voi, în acest fel, vedeți, o hârtie pur și simplu îndoită așa și le scutur aici în acest plic. Restul altă dată, nu acum. Bineînțeles, voi scrie soiul, dacă îl știu. În cazul acesta îl știu. Porodici de apuseni și anul, bineînțeles, când le-am recoltat. Voi lipi iarăși cu scotch. De două ori. Una. Două. Și am semințele la pliculeț. Dacă am răbdare să fac acest lucru. Dacă nu, merg pe varianta pe repede înainte, cu pungile, cu zip. Și se păstrează foarte bine și așa, pentru că eu nu am avut niciodată probleme, au germinat fără nicio problemă și nu mi-am mucegăit atâta timp cât sunt păstrate într-o cămară, într-un loc uscat. Momentan mă opresc aici și urmează să revin mâine cu recoltarea acestor semințe, felul în care le pregătesc, cum... Bun. Am revenit, dragilor, au trecut aproape 24 de ore de când am pus aceste semințe de roșii la înmuiat în apă, iar acum urmează să clătim bine și evident să punem la uscat. Putem observa că sunt câteva semințe care au rămas la suprafață, astea le vom arunca pentru că nu vor germina, sunt seci și în acest fel pur și simplu aruncăm apa și se vor separa, apoi restul
cu totul cu pulpă. Vom pune într-o sită fiecare ce are, aruncăm tot în sită și mai separăm. Dacă ne-a rămas prea multă pulpă, îndepărtăm cu mâna. Iar acum clătim bine, bine. Și ele vor rămâne curate. La roșiile cherry se separă mult mai ușor. Este mai greu la... Nu e greu, nu este dificil. Dacă lăsăm la muiat și avem un pic de răbdare să clătim, nu e o problemă, dar desigur, la roșiile mai mari este mai migălos un pic, în sensul că trebuie să clătim de mai multe ori să separăm pulpa. Așa cum am spus, eu acum nu mai am roșii coapte mari, ca să pot să exemplific, dar v-am explicat în acest videoclip, la început, felul în care procedez eu. Tai roșia ori în două și storc, ori dacă nu iau felie cu felie și îndepărtez cu răbdare semințele. Da, cam asta este tot, dragilor. Cu siguranță ați înțeles felul în care procedez. Iar acum las pur și simplu așa, în sită, las să se usuce și după aceea voi îndepărta, v-am arătat cum, cu o lingură sau pur și simplu cu unghia, se îndepărtează foarte ușor. Chiar dacă ele se vor lipi, se dezlipesc fără nicio problemă dacă le frec puțin așa între degete. Desigur, nu voi mai arăta acest lucru pentru că v-am explicat în acest videoclip ieri și n-are sens să aștept să se usuce ca să vă arăt cum le depozitez, unde, pentru că am vorbit despre acest lucru ieri. Bun. Păi, dragilor, cam atât pentru ziua de astăzi. Eu vă mulțumesc mult pentru atenție și vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri. Până atunci, vă doresc multă sănătate și spor la treabă. La revedere!